domnișoare, pentru frate, goale, goale. Iați cine sunt goale, oriunde mă uit văd goale. Parcă sunt paranormale, umbra peste toate goale, multe goale. Tigele ce grele sunt fetițele călturi, peste tot unde privești găsești numai prost bături. Cred că ar trebui să mai găsești și ceva pentru mine. Nu mă lasă poate să mai crezi că ce-o fie. Ai educațica, te plăte bine frica. Și pula mea vida, te duc cu bobonica. Și te fură patru noapte și dau o stupe la spate. Și la după perucă, să te faci toată noaptea. Goale, urgele sunt goale. Unde te uiți numai goale. Parcă sunt anormale, se la toate într-o picioare. Goale, goale. Hai că vreau mai tare. Că-mi arde foarte tare. Leșină, aș face sex nebune. Să fac nevoie, ce multe mai interesant. Vreau acum mami, dar să scot untul din Eu pentru tine, papi, m-aș urca și pe perechi. îți place ca să fac sex pe covor. Oh,